De câteva ori mi-am părăsit locuința. Acum îți păstrezi. Băi, mi-am dat și-o seama de cât de utilă este tehnologia. Deci, eu ca bău mi-am uitat repede-o acasă, dar măcar pornesc și opresc filmarea așa, apăs într-un buton din căciulă. O să fiu un vlog mai îngrabă pentru că deja e aproape 7 seara. Suntem în București, unde este scenariul roșu și mă grăbesc naibii să ajung în centru vechi, să apuc să mă bucur și eu de atmosferă. Și cum ziceam, vlogul e făcut așa un pic în grabă, deci nu promit că o să dureze mai mult de vreo 2 minute, exact ca majoritatea partidelor voastre, dragoste. Ce-i drept, partea bună cu purtatul măștii este că măcar pot să vorbesc fără probleme, adică eu înainte n-aveam tupeu să mă filmez vorbind, acum parcă cât de cât începe să mi se fulpie, doar dacă trec fix pe lângă un om, atunci mi se tai tot maul. Și ne-am întors în zona mea preferată pe Calea Victoriei, trotuarul ăsta mai strâmb de jumătate de metru. Înțeleg că îmi plac mie, na, ca și bărbat mie îmi plac chestiile strâmte, dar nici chiar așa. Acum un an, fix în colțul ăla acolo, era o prostituată care încerca așa să facă un bonus, dar a dat frig în ea, nu mai poate. Eu nu chiar sunt curios cât de bine o se audă, că am impresia că se aude din microfonul din căciulă, nu din telefon. Astăzi am de gând să-mi bat recordul personal de 35.000 de pași. Nu știu dacă o să-i fac astăzi. Momentan am vreo 20 ceva de mii. O să las un screenshot în partea asta se vadă. Că tot vorbeam de microfonul din căciulă, n-am glumit. Căciula asta este cu Bluetooth. Are două boxe în stânga și în dreapta și pot să vorbesc la telefon, să ascult muzică, îi dau play, îi dau stop, văd că pot să pornesc și filmarea, ceea ce este super tare. Lăsați în comentarii dacă vreți să fac un review la căciula asta, că de vreun an jumate vă tot amăgesc că vă fac review și nu vi l-am mai făcut. Bă, deci de când eram mic copil, aici la colț, la intersecție cu bulevardul Dacia, e fostul hotel, nu hotel, cinema sau ceva de genul era asta. De când ești mic, tot așa arată cu prelata pusă pe el. Știi cum e, că atunci când faci curat în casă sau încerci să faci să pară că ai făcut curat în casă și doar ai băgat mizeria pe sub covor. Băi, pentru cei care sunteți din București, vreau să faceți un clasament în comentarii cu cele mai frumoase, cum să zic, cartiere, bulevarde, zone, atracțiile Bucureștiului. Nu știu, dar mie unul Calea Victoriei mi se pare unul dintre cele mai frumoase locuri din capitală. Deci, voi fi eu de la țară, dar măcar sunt civilizat. Nu trec mașini, dar eu tot stau la roșu, nu traversez aiurea. Și o să stau, s-a făcut verde. Cum spuneam, vreau să-mi luați exemplu, pentru că vă găsesc și artonii pe stradă. Deci eu, cum să spun, chiar că de la țară, mereu stau la semafor și vă rog și pe voi să faceți la fel. Nu traversați aiurea pentru că este periculos. Eu vă zic de bine. Încerc să filmez cât se poate de clar, dar nu prea pot. În partea acolo este un drogat și tot urlă de... Îl aud de la 300 de metri de aici. Astăzi am de gând să-mi înșel moarte. Este drogatul ăla acolo și... Sper să nu se ia de mine. Se cam ține după mine așa în paralel. Mă mai și vede cu părul îngoțit. Ce naibii că-s vreo bunăciune. Hai, mai bine să fug de aici, că poate mă prinde. Surprinzător este că sunt două opinii legate de București. Cei care consideră orașul ca fiind un oraș periculos și alții care îl consideră un loc destul de pașnic. Eu aș considera un loc destul de pașnic atât timp cât, cum să zic, cât îți vezi de treaba ta. Dacă ar fi să fac un clasament cu lucruri, X lucruri pe care să nu le faci în București, cred că primul lucru ar fi să încercați să fiți cât mai undercover. Dacă sunteți fete, nu vă îmbrăcați prea sexy pentru că dați de drogați de aia. Dacă sunteți băieți, nu vă dați prea macho. Și cel mai important, în cazul meu, când treceți pe lângă un grup de oameni, țineți telefonul în buzunar. De asta eu fac atâtea caturi că mai trec pe lângă oameni. Și nu neapărat că poate să-mi ia careva telefonul din mână. Că, dragi, am și eu 1.80 și tot patea chile. De ce să ajungi să te cerți cu cineva pe motivul, bă, bossule, de ce mă filmezi sau ceva de genul? Deci, cum ar fi că atunci când ajung la locul meu de întrunire cu cei de la canal au spus, ai că se și alunecă pe aici, să zic ăștia, băi, nu mai putem veni, am făcut pană la picior și ne dore în cur. Tovarăș, hai să vă prezint locul de unde cumpăra mamaie cârpe să șteargă geamurile. De aici! Din păcate, seara asta nu vă prea pot arăta ATN-ul, că săracul nu i-a mai prins becurile. Ce să mai... Vor să facă urmașii Gabrielei Firea, economie la curent. Că tot îmi ziceați unii pe live-uri că sunt gras și chestii de genul, chiar vă cred, adică... Deci, cum să spun, e cu minus acum afară, lumea e îmbrăcată în o grămadă de cojoace. Bine, și eu încerc asta groasă pe mine, dar mie îmi vine naibii să mă deschid la fermoar să rămân în tricou, atât de cald îmi e.
Se pare că nici la statuia lui Carol n-am mai oprins becul să vedem și noi calul iluminat. Ce să mai face lumea, economie la curent. Bă, și nu se vede pe filmare, are calul niște boașe când mingile de bowling. Bă, deci asta o să fie cel mai perepezeală vlog pe care l-am făcut vreodată. Bă, și dacă iese bine la editat, îmi dau singur un cap în gură să mor eu dacă vă mint. Afișe de genul ar fi avut și Codrin dacă continuă să posteze sâmbăta cu satana. Mă întrebați unii, de unde mi-am cumpărat chitara? Ei bine, clar nu de aici, de la muzica, de pe Calea Victoriei. De aici o să-mi cumpăr eu maxim o clusă de chitară care costă cât vreo 7 chitare de ale mele. Și ca de fiecare dată am ajuns mai devreme decât aveam programat și trebuie să-i aștept iarăși. Cam asta este tradiția când am eu meeting cu partenerii mei de afacere. Așa că mă prind pe aici, prin zona asta cu străduțele astea cu acoperiș. Hai mai bine să plec de aici că mi-au dreptul cu copyright. Aici frumos în spatele meu, de fapt în dreapta mea este BNR-ul, locul în care îmi depozitez eu donațiile de pe live-uri. Cred că gluma asta am mai făcut-o și acum 2 ani. 2 hours later. În caz că vă era că au murit ăștia, aici este Chrome și în partea asta da, este... Trăim. Bă, surprinzător dacă mă credeți sau nu, Chrome chiar a slăbit, nu mai e gras. Din păcate, na, e cu geaca pe el și nu se observă, dar să știți că a rămas la fel de gay, nu și-a uitat originile. Nu e adevărat. Și Hidden e Hidden. E el. Băi, cam ăsta ar fi și clipul, că voi era, măcar mai vedeți și voi pe ăștia, pui tu pe canal la mine dacă nu la ei. Da, băi, exact. Ce să mai, eu zic ca toți abonații voi să se aboneze la mine dacă tot nu-mi dați canalul și cam atâta. Mai postați recul și voi, că și așa vă înjură lumea acum pe premieră. Trebuie. Bă, nu mă înjurați, nu, vă rog eu, nu, a, cam ăsta a fost și canalul ascuns, ne auzim altă dată, mă duc dracu acasă că mă ia poliția, pa, ce-au les! Corecție, ne-am luat la revedere doar de la Chrome-ul. Mai avem aici pe Hidden, mă duc să-l violez în mașină la el totuși. Bă, nu, gata. Taci. Hai că vă dăm imediat și o porție de car vlog. Ne suim acum într-un bolid de... Hai să nu se vadă numele. Un bolid de 500 de cai, o limuzină foarte... Și... Bă, vezi că ți-ai lăsat o plasă pe aici. Da, am uitat de aia. Vezi că ce dracu... Ai luat acolo kilos? Ce sunt pe acolo? Detalii niște specificații pentru această limuzină de lux. Funcționează la cheie, când apeși pe accelerație face vrum și merge volanul. Recomanzi unui începător mașina asta? Băi, am fost începător când am luat-o deja. Bine, vede mie. Fix în punctul acesta, la intrarea 5BG-ul, m-am văzut prima dată cu Hidden acum 2 ani. Chiar, mă. Și acum gen bag bucata aia de amieleniș, cred că las fix așa se vadă, înțelegi, nu mai arăt nimic. Despre faptul că nu mai e Gabriela Firea primar, că vorbim acum de politică după jumătate de an. Mă jur că mă simt exact la fel, nu credeam. Că eu l-am votat pe domnul Nicușor și văd că mă simt exact la fel. Crezi că o să facă ceva sau a dat din gură degeaba? Cred că o să facă la un moment dat ceva, dar acum n-are ce. Bă, eu practic nu stau în București, dar am copilărit aici și vă dați seama că îmi pasă de orașul ăsta. Chiar dacă locuiesc de jumătate de viață aproape la țară, totuși e locul în care am copilărit și mereu va fi un loc aici. Oh, mișto emoticon aici. Mai ghei de atât puteai să fii totuși? Ăla l-am luat ca să-i pup pe toți cei din trafic care mă înjură. Băi, cam ăsta a fost și vlogul, deci de data asta chiar se încheie. Puteți să ieșiți de aici, ne apropiem acum de locația secretă unde trebuie să mă lase aici șoferul. Pentru că dacă s-a lăsat canalul ascuns de YouTube, l-am angajat și eu pe post de Uber. Da, pe post de Uber l-am angajat pe Hidden, că măcar are Golf 15. Și pe Chrome l-am angajat pe post de striptease. Ia spuneți domnule, bun. Dreapta aici, dreapta. Pirați la dreapta. Da, deci cam ăsta a fost clipul, ne vom auzi data viitoare că nici nu prea mă văd aici. Și un subscribe și la canalul ascuns. Hai, ceaules tuturor.